Secretul clătitelor moi și fragede este oul. Știți deja că aluatul clasic de clătite se face cu multe ouă pentru că acestea dau frăgezime, moliciune și păstrează produsul proaspăt o perioadă mai îndelungată de timp. Dar pentru că sunt momente când nu avem suficiente ouă sau pur și simplu vrem să limităm consumul, iată și o rețetă de clătite fragede cu un singur ou. Să vedem lista de ingrediente. Un ou, 250 de grame de făină, un vârf de linguriță de sare, 4 pliculețe de zahăr vanilat, adică 40 de grame, dacă nu îl folosiți, înlocuiți cu zahăr normal, 40-50 de ml de ulei, 40-50 de ml de suc de fructe, arome la alegere, eu am aici aromă de portocală și rom, aproximativ 600 de ml lapte gras și ulei pentru uns tigaia. Începem prin a pune făină într-un bol încăpător. Putem folosi orice făină albă de grâu. Chiar dacă este mai slabă calitativ, nu este nicio problemă. Aici nu avem nevoie de făinuri cu gluten mult și puternic ca la cozonac. În această făină adăugăm puțină sare și oul. Pentru a suplini cantitatea de ou lipsă, vom folosi 3 lucruri și anume 40-50 de ml de ulei. Acesta împiedică glutenul din făină să formeze legături strânse, ceea ce ar rezulta într-o textură cauciucată, nu ne dorim asta. 40 de grame de zahăr vanilat, face același lucru ca și uleiul și în plus dă aromă și o față mai rumenă clătitei. Și nu vă faceți griji, zahărul din compoziție nu face clătita să se lipească. Și un ingredient acid, precum sucul de fructe. Puțină aciditate face aluatul mult mai fraged. Preferatul meu este sucul de fructe cu morcov pentru că dă o culoare gălbuie plăcută, dar puteți folosi și suc de portocală sau suc de mere, poate chiar iaurt, chefir și așa mai departe. Mai puteți adăuga arome după plac. Eu adaug aici aromă de portocală și aromă de rom. Peste aceste ingrediente adăugați cam o treime din lapte. Apoi amestecați cu o lingură ca să obțineți un aluat cleios, fără aglomerări. Apoi schimbați lingura cu un tel și diluați acest aluat cu lapte, adăugat puțin câte puțin. Procedând astfel, evităm din start formarea cocoloașelor de făină. Coca obținută trebuie să fie subțire, chiar mai subțire decât smântâna lichidă. Dacă aluatul vostru nu iese foarte lichid cu laptele din rețetă, puteți să mai puneți încă puțin, nu e nicio problemă. Acum puteți să treceți direct la coptul clătitelor. Nu trebuie să lăsați coca să se odihnească o jumătate de oră. Vă asigur că nu va fi nicio diferență notabilă. Nu este absolut necesară o tigaie specială de clătite, dar alegeți o tigaie cu un veliș antilipire. Tigăile de fontă, de inox, chiar și cele cu un veliș ceramic, vor lipi clătitele. Dragii mei, partea aceasta este foarte importantă. Focul trebuie să fie mare sau mediu spre mare. Ungem tigaia cu câteva picături de ulei, chiar dacă avem o tigaie care nu lipește. Și așteptăm până când se încinge bine. Punem un polonic de aluat în tigaie. Eu am pus cam 80-90 de grame la o tigaie, cu un diametru de 22 de centimetri. Mișcăm până toată baza tigăii se acoperă cu aluat și punem înapoi pe foc. Dacă tigaia este încinsă corespunzător, clătita va fi gata în 20 de secunde pe prima parte și într-un minut, 1 minut și jumătate pe a doua parte. Deci coacerea durează maxim 2 minute per bucată. Dacă gătim la foc prea mic și clătita stă prea mult în tigaie, atunci se va evapora multă apă din ea și va ieși uscată. Din această rețetă veți obține 12 clătite. Dacă aveți o tigaie mai mică, probabil vor ieși mai multe. Dacă vreți să le păstrați până a doua zi, trebuie acoperite cu o folie de plastic ca să-și mențină umiditatea. Clătitele le serviți, bineînțeles, cu ce vă place vouă mai mult. Poftă bună, dragilor! Numai bine!